sunt Ramona Mary. Astăzi voi filma pentru un nou videoclip pe YouTube și sper să vă placă acest videoclip. Nu voi putea să fac unul așa ca să mă vedeți pentru că mă grăbesc, trebuie să plec la școală. Bun, vom începe, o să intrăm pe câteva aplicații, cum ar fi WhatsApp, Instagram și YouTube și ne vedem noi. Bun, haideți mai întâi să intrăm pe WhatsApp. Aici mi-a dat, este ziua unui coleg de-al meu. Da, aici este pozele și sunt toți prietenii care avem noi. Bun, aici sunt stările copiilor și așa. Bun, să vedem. Bun, ieșim după WhatsApp. Intrăm pe Instagram. Aici ne dă pozele prietenilor care avem la prieteni sau poate și toți de la toți. În loc de like-uri sunt inimioare care trebuie să faci de așa ca să nu mai stai să faci așa. Bun, aici sunt comentariile de la oameni, dar din păcate văd că nu sunt. Dacă vreți să faceți o poză, dați în stânga, în dreapta, pardon. Aici veți face poze. Bumerangul, nu știu pentru ce, deocamdată nu l-am folosit, dar am să încerc să-l... Cred că este o filmare pentru câteva secunde și cu mini libere la fel. Bun, ca să ieșim din tot acesta, dați în stânga. Dacă vreți să vorbiți cu cineva, da, este o prietenă de-a mea, cea mai bună, pot spune. Bună. Dacă nu găsiți pe cineva sau nu, dați la mesaj nou, aici jos, și aici sunt tot felul de persoane. Bun. Dacă vreți să vedeți cine va aprecia fotografia, așa, dați aici la inima aceasta și vedeți. Dacă vreți să căutați, dați la această lupă și începeți să căutați, nu știu, pe cine vreți. Pentru a vedea pozele voastre, da, mi-a dat mesaj colegul meu. Dacă vreți să vedeți pozele, dați la acest omuleț. Bun. Am ieșit și după Instagram și vom intra pe YouTube, care vă voi arăta și pagina mea de YouTube. Și sper ca numărul de abonați să crească. Deci, hai să scriem scuzați-mă, Ramona Mary. Acesta este, uitați, am 8 abonați și vă mulțumesc celor care v-ați abonat și sper să vă placă în continuare videoclipurile făcute de mine și să
să vă placă. Dar aici să știți că nu sunt toate videoclipurile mele. Te văd aici. Da. Și sper să vă placă. Bun. Cam acestea sunt toate videoclipurile mele. Uitați aici. Am vreo 10 videoclipuri și am să mai continui cu ele, să știți. Nu mă dau bătută, chiar dacă nu v-a plăcut. Bun. Acesta... Acest videoclip a fost puțin cam scurt, cred, dar voi reveni în continuare cu mai multe videoclipuri. Sper că v-a plăcut astăzi videoclipul făcut de mine. Sper să dați un like, sper să vă abonați, să crească numărul de abonați și vă mulțumesc că v-ați abonat și nu uitați să lăsați un comentariu dacă v-a plăcut. Acesta a fost pe ziua de astăzi, vă pup, dragii mei, și ne vedem la următorul videoclip. Pa!